Hai să vedem dacă ești un elev prost. Dacă pui 5 degete în jos, ești un elev rău. Pune un deget în jos dacă profesorul tău a sunat vreodată acasă. Pune un deget jos dacă ai culit vreodată de la o oră. Pune un deget jos dacă ai fost vreodată la director. Pune un deget în jos dacă ai vorbit pe la spatele profesorului tău. Pune un deget jos dacă ai copiat vreodată temele de la un prieten. Pune un deget în jos dacă ai copiat vreodată la un test. Pune un deget în jos dacă ai avut probleme cu prima persoană care apare când dai click pe sageata, apoi pe mai multe. Lasă un deget jos dacă ai folosit vreodată ChatGPT pentru o temă. Pune un deget în jos dacă ți-ai folosit vreodată telefonul mobil când nu trebuia. Lasă un deget jos dacă te-ai prefăcut bolnav ca să nu te mai duci la școală. Comentează câte degete ai lăsat jos și apasa pe plus pentru videoclipurile zilnice.